Bună ziua! Aveți în fața dumneavoastră, stimați telespectatori, două mari nume ale șahului românesc, și anume Marea Maestră Internațională Elisabeta Polihroniade, membră de onoare a FIDE, vicepreședinte al ISCU, adică al Uniunii Internaționale Șahul în Școală, membră a Uniunii Scriitorilor, iată o altă ipostază a doamnei Polihroniade, și pe vecinul dumisale de interviu este domnul Emil Dănuț Gaber, redactorul șef al revistei române de șah Gambit, care este în tradiția șahistă, atunci văd și poet pe deasupra. Pentru că n-am văzut în ultima vreme foarte des pomenit în presă numele acestui sport al șahului. Credeți că el a cunoscut sau cunoaște un declin sau este vorba doar de o chestiune de mediatizare, de imagine publică? Doamnă Polihroniade? Eu zic că ați spus bine, de mediatizare. Pentru că, uitați, vă arăt numai un eveniment. Deci un singur eveniment pe care noi l-am făcut împreună la școlile din Bacău și uitați câți copii au venit să joace șah într-o singură zi. Și situația este valabilă pentru toată țara? Adică mai există șahul? Există și, de fapt, ca să fiu foarte sinceră, eu am un vis, să se introducă șahul în școală. N-ar strica copiilor de mici să învețe ce înseamnă valoare, ce înseamnă timp, ce înseamnă partener, ce înseamnă adversar, că toate astea le învață prin șah. Mă scuzați, sunt răcită. Aș completa puțin, dacă e posibil, la ce a spus doamna Polihroniade și la ce a spus dumneavoastră mai înainte, dacă șahul acum este într-un cont de umbră, dacă... Vă spun părerea mea. Televiziunile au un rol, din păcate, spun lucrul ăsta, chiar negativ aici, pentru că promovează, știți și dumneavoastră, foarte mult negativul. Se alargă după anumite lucruri care cred că ei spun pentru un rating prin care atrag atenția privitorului la televizor. Șahul, nefiind în sfera negativului, șahul chiar am putea spune că este un formator al copiilor, al inteligenței, al dezvoltărilor și atunci aș spune că acest cont de umbră se datorează foarte mult mediatizării. Pentru că nu cred că în 20 și ceva de ani, când ne amintim cu toții, șahul era, pe vremea lui Nicolae Ceaușescu, era pus la un rang destul de înalt și datorită performanțelor pe care le-a avut echipa olimpică a României. Ne amintim cu toții prin anii 70 și ceva, 80, cu doamna Elisabeta Polihroniade în componență. Fetele noastre se băteau pentru aur olimpic, adică era lucru care nu mai amintesc de multă vreme să se fi întâmplat. Ca și în alte sporturi. Ca și în alte... Asta este părerea mea, că ar trebui mai multă atenție dată acestui sport. Vă dau chiar un exemplu recent la Turneul Regilor, care l-am avut în București în perioada 7 noiembrie-14 noiembrie. Am încercat să facem o legătură între mari jucători ai lumii. Am profitat de faptul că am avut invitați 3 jucători din primii 10 ai lumii la București. Am făcut un turneu de o zi pentru finaliștii pe sectoare și acești finaliști au susținut un simultan, de fapt cei 3 jucători împreună cu Liviu Dieter Nisipeanu, jucătorul nostru, deci cei 4 jucători, sunt un simultan cu 48 de campioni ai capitalei, care a fost o acțiune, considerăm, foarte frumoasă. O acțiune la care, vreau să vă spun, s-a obținut un record al Bucureștiului. 270 de copii au participat la acest eveniment al șahului. Deci copiii vin și la șah, nu numai pe stadioane și la fotbal sau la sporturile acestea. Dar dumneavoastră, ambii, dumneavoastră, doamnă Polihroniade, având în spate niște ani de experiență și fiind în permanentă legătură cu lumea aceasta și a școlii și a șahului și a perspectivei de a se juca șah în școală, credeți că puteți compara ceea ce se întâmplă cu copiii de acum cu perioada trecută, dinainte de 89? Adică se joacă la fel de mult? Sunt tot atât de interesați sau au lăsat sportul minții deoparte? Se joacă acolo unde sunt oameni care iubesc și înțeleg șahul cât de cât.
Și uitați, dovadă stau și aceste poze de pe revista noastră, unde s-au organizat competiții. E adevărat că foarte mult organizăm noi. Domnul Gabăr, în special, este cel care inițiază și duce până la capăt evenimentul. Dar ce e important e că atât profesorii cât și copiii vin. Le place. Și joacă cu bucurie și noi le dăm, toți copiii care joacă, le dăm câte o diplomă de participare și sunt foarte fericiți când pleacă acasă să arate părinților. Cu ce loc mai ocupă șahul în viața dumneavoastră, în clipa de față? Păi scrisul și șahul sunt la egalitate pentru mine. Și înseamnă locul 1 cu Susco 2. Este o perioadă totuși în care timpul parcă s-a contractat și lumea nu mai poate să mai acopere toate activitățile pe care le are de făcut. Șahul, pe de altă parte, este un sport care necesită mult timp, atât pentru pregătire cât și pentru plăcere. Se mai pupă, ca să zic așa, viața modernă cu șahul? Da, sigur că da. De ce nu? În primul rând că șahul în lume, la ora actuală, deci la nivel foarte înalt, este urmărit. Șahul este și comod, într-un fel, pentru că ce ai nevoie? De o tablă și cu niște piese acolo. Atât. Și o masă pe care eventual să pui tabla cu piesele. Nu necesită cheltuieli mari, decât deplasările, dacă ajungi la performanță, deplasările pe care trebuie să le faci și care mai costă, da? Îți aduc și bucuria de a fi un nume în lumea asta a șahului. De asta mi-aș permite o completare aici. Cred că în situația modernă de astăzi, să spunem, în care computerele au luat cu asalt viața copiilor și pe undeva poate mi se pare firesc să fie atrași de calculator. Cred că și noi, dacă am fi avut vârsta de 6-7 ani, am fi făcut la fel. Și atunci ne-am gândit la o alternativă pentru... Dați voie să întrerup puțin? Da. De ce că face, să știți că joacă în fiecare zi cu calculatorul șah, așa că să nu se plângă. Și atunci ne-am gândit să facem un lucru pentru a privi șahul din perspectiva introducerii în școală. Adică exact ce se întâmplă și în alte țări care deja au introdus acest șah în școală, este vorba de China, de Rusia. Ar fi foarte interesant dacă... Și Statele Unite și Franța. Ar fi foarte interesant dacă la nivel de clasa 1 și a 2 am încercat să determinăm copiii să învețe acest sport care i-ar ajuta foarte mult la dezvoltarea memoriei, a gândirii și așa mai departe. Pentru că șahul mi se pare mie personal o latură a matematicii. Și s-ar putea ca copiii să se refugieze în acest șah cu o plăcere mai mare decât ar face pentru matematică. Și gândiți-vă ce înseamnă după clasa a 2 dacă toți copiii din România ar ști să joace șah la modul în care să știe cum să așeze piesele, să dea un mat simplu, după care am lăsat libertatea fiecăruia să-și aleagă ceea ce dorește mai departe, nu o obligativitate.